Bună ziua, dragile mele prieteni, vă salut cu mult, mult drag, sunt Zidana Ozacuna. Bine ați venit pe pagina mea de Facebook în bucătărie la Zidana Ozacuna și bine ați venit pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacuna. Vă salut cu mult, mult drag. Dragile mele prieteni, uitați-vă și frumusețea am eu astăzi aici. Eu astăzi fac roșii marinate, dar sunt roșii, am de două soiuri, am galbeni și am... așa galbeni, parcă sunt portocalii, uitați-vă cât sunt de frumoase, absolut toate sunt din grădina noastră, absolut sunt toate crescute natural cu munca noastră și am și roșii. Așa, eu am aici deja câteva făcute, eu vă am toată rețeta, pas cu pas, imediat o pun pe canalul meu de YouTube în bucătărie la Zidana Ozacuna, dar eu vă explic ca să înțelegeți cum am făcut aceste minunate roșii. Ia uitați cât de bine ele arată. Deci eu le-am pus morcov, ceapă, usturoi, țălină, cimbru, mărar. Ia uitați cât de frumos arată în borcanel. Credeți-mă că când la Crăciun sau când noi avem sărbătorile de iarnă, sunt foarte, foarte bune, nemaipomenit de bune. Așa, eu am făcut și galbenă, deci nu mai galbenă, la mine sunt roșii. Știți că eu am mai multe rețete, că sunt cu castraveți, chiar castraveți morat, chiar gogoniele, dar acestea sunt roșii portocalii sau galbeni și roșii care noi le mâncăm. Hai să vă arăt mica mea rețetă, cum am făcut-o pas cu pas, foarte interesantă, foarte repede, așa, se vede bine, da? Mai distribuim live-ul nostru, apoi eu îl trec pe canalul meu de YouTube, dar cu siguranță eu pun această rețetă... pe canalul meu YouTube, cum am făcut. Așa, încă o rețetă am făcut-o astăzi, ia uitați-vă, am făcut ardei iuți. Într-adevăr, această rețetă este foarte bună, fiindcă noi consumăm foarte mult picant, noi iubim picant, fiindcă noi suntem de o nație uzbecă și noi, la noi se mănâncă toată mâncarea cu picant. Așa, și am făcut azi ardei iuți, foarte gustoși, uitați-vă cât de limpiți, cât de frumos, cât de bine arată. Am toată rețeta pe canalul meu de YouTube, în bucătărie la Zidana Ozacuna. Așa, sunt aici sub ploapă, ca să fie la călduț, dar, dragile mele prieteni, am mai făcut ceva interesant la fel. Este rețeta pe canalul meu de YouTube, că multă lume nu știe. Așa, porumb! Porumb pe iarnă, ia uitați-vă cum îl păstrez eu. Deci multe gospodini îl păstrează înghețat sau îl păstrează, îl fierb și îl îngheață, dar eu îl păstrez, deci fiert așa în borcane. Sau în așa mod, ia uitați-vă, așa, așa, este la mine fierbinte, ia uitați-vă, sau în așa mod. Porumb fiert la borcan, nemaipomenit, da? La fel am toată rețeta pe canalul meu de YouTube, în bucătărie la Zidana Ozacuna. Toate rețetele eu le pun pe canalul meu de YouTube, fiindcă pe Facebook câteodată mai dispar. Eu am observat și, deci, pe canal, în bucătărie la Zidana Ozacuna, pe YouTube, le găsești absolut pe toate. Dar astăzi nu rămân aici, vreau să vă arăt ceva interesant, foarte interesant. Hai să vorbim la drept. Dacă această minunată rețetă care o am eu astăzi aici cu voi nu arată bine. Ia uitați-vă. Hai să iau așa în borcanel. Ia uitați-vă și minunății am eu. Roșii marinate, în diferite culori. Așa. Ia uitați-vă și roșii am eu. Portocalii, roșii ca portocală. Așa, hai să vă arăt cum fac această rețetă. Nu vă țin mult aici cu mine, fiindcă am mult treabă azi de făcut. Mai distribuim live-ul nostru, apoi trece pe canalul meu de YouTube, dar mă scrieți din ce țară mă vizionați, din ce oraș mă vizionați. Dragii mei, pentru ce îmi trebuie mie, în primul rând, pentru această rețetă minunată, se face foarte repede și foarte ușor, fiindcă roșiile de la mine deja sunt coapte, ele sunt molcuțe, da? Deci nu trebuie să le opăresc de 3 ori, cum opăresc eu alte roșii verzi, gogănele, așa. Roșii, tu alegi care roșii dorești. Borcan, poți alegi chiar și un borcan de un litru, dacă familia ta este mai micuță. Marar uscat, sau la noi se mai numește umbrele de marar. Ia să vă arăt așa. Umbrelele de marar. Știți care sunt, da? Țelină, pătrușcă,
Cimbru, la fel, cimbru, știți că este foarte bun pentru murături. Multă lume nu-l folosește, dar cimbru este foarte bun. Usturoi, așa eu am aici, usturoi. Ia uitați, usturoi. Curățit, bun, fiindcă usturoi dă foarte bun gust la murături. Absolut la toate murăturile, absolut la toate marinadele, așa. Morcov. Absolut și morcov este din grădină la noi. Ceapă. Și ceapă la fel, frunză de dafină, sare, zahăr și oțet. Hai să vă arăt pas cu pas cum eu fac această rețetă. Credem că este foarte ușor. Aceasta la mine deja este făcută. Ia uitați-vă, da? Arată bine, bine. Deci eu am opărit-o odată și a doua oară am închis-o. Dar arată fenomenal. Așa-i? Așa. Multe, dacă cinstiți, multe gospodini din noi nu vor spune rețetele cum face lumea roșii marinate. Noi, într-adevăr, facem foarte multe roșii marinate, dar eu astăzi vreau să vă arăt, sunt din Moldova, Hâncești. Salut, Hâncești! Așa, vreau să văd, să vedeți bine. Așa, hai să începem. Cum fac eu murăturile? Mai întâi, borcanul, mărar, cimbru, pătrunjel, numai decât pătrunjel, așa ca să nu-ți fie jele, el e bun, el e diuretic, țălină, usturoi, o mânuță de usturoi așa bună, ia uitați-vă, da? Frunzuliță de dafină, numai decât. Și încep adăuga, deci, roșiile mele. Una câte una, dar eu le amestec ca să fie, deci, și galbene și roșii, ca să aibă o culoare așa mai extravagantă, deci frumoasă, da? Adaug și roșii, așa. Am ajuns la jumate de borcanel, adaug ceapă, numai decât așa, ca să aranjeze frumos în borcan. Eu cred că vedeți bine. Da, se vede bine. Așa. Adaug morcovior. Ia uitați-vă cum tai eu morcoviorul. Așa. Așa sau puteți să-l tăieți chiar și mai lung. Așa, în felul următor. Ia, vedeți? Așa. Deci cum am pus eu aici, ia, vedeți? Așa, se vede, da? Așa. Iar din nou roșii. Roșii, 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 dar sunt roșii, așa, adăugăm iar cimbru, numai decât, fiindcă cimbru dă un gust perfect, la mijloc de borcan, adăugăm pătrunjel, mărăraș, umbreluță de mărăraș, fiindcă, uitați, la mine deja sunt cu semințe, așa, mai adăugăm aici, roșii, toate roșii, credeți-mă că sunt din Sierra Noastră și de grădină. Noi avem, dar eu am făcut foarte multe video cum am pus roșiile acestea, cum le-am crescut. Așa, usturoi, iar îi dăm drumul la usturoi. Foarte important, frunză de dafină. Deci o frunzuliță de frunză de dafină. De ce eu pun mult usturoi? Să mă trezit, Dana. De ce? Pentru usturoi dă un gust așa interesant, un gust bun și îl păstrează, pentru că este antibiotic. Așa. Perfect, atât, ajunge. La sfârșit eu mai dau o frunză de țelină. Așa, ca să fie frumos, țelină la fel, marinada de țelină la fel este foarte gustoasă, pătrunjel. Ce fac eu mai întâi? O dată, prima dată. Prima dată eu trebuie să opăresc roșiile, numai decât, în felul următor. Apă fierbinte, așa. Plin borcanul. Lăsăm 7 minute, numai decât, ca ele puțin să opărească. Numai decât. Așa. Pun un capac pe ele. Așa. Deci asta s-a opărit la mine, da? Așa. Ce fac eu? Deci asta o las 7 minute, asta deja s-a opărit. Eu scurg sucul de la ea, numai decât prima dată, eu scurg sucul. Așa. În felul următor, eu pun sucul sau zama care a fost opărită odată la fiert, așa, asta o pun la fiert, sucul ca să fiarbă în timp ce eu voi arăta, așa, și ce fac eu în felul următor, deja asta este odată opărită, foarte important, o lingură de sare, numai decât o lingură de sare. O lingură e suficient, fiindcă să nu o facem sarate.
să nu o facem să fie normale, să fie gustoase. O lingură de sare. Încă o dată, toată rețeta, deja am filmat-o, nu mai termin roșii și o pun pe canalul meu de YouTube ca să vedeți pas cu pas. Așa, o lingură plină cu sare. Niciodată, eu la toate conservele mele pun sare niciodată. Așa. Adaug o lingură de zahăr și încă o lingură, adică să fie o lingură de zahăr și o lingură de sare și două de zahăr. Încă o dată. La borcanul de 3 litri, una de zahăr, așa, și două, una de sare, mă iertați, m-am bâlbâit. Una de sare și două de zahăr, așa. Una, două. Suficient. Așa. Și ce mai adaug aici? Clar că oțet, dragile mele prieteni, eu trebuie să adaug 70 de miligrame de oțet. Numai decât. 70 de miligrame este perfect pentru un borcan din 3 litri. Așa. La mine este area 120. Așa. Ia, vedeți oțet. Așa. Și apa care deja a fost opărită, eu o pun peste ea și o închid. Cred că noi am înțeles absolut totul pas cu pas. Așa, încă o dată, numai decât aceste roșii trebuie de opărit. Fiindcă ca să le punem numai o singură dată, nu este suficient. Rămâne roșia crudă în borcan și poate să strici producția noastră, adică legumele. Dar noi dacă o opărim, deci este foarte bun. Această rețetă nu are pastile, nu are spirit, nu are alte chimicate, dar deci o faci absolut totul natural. Clar că este un mic secret că multe persoane nu știu cum să fac marinada, dar deci o lingură de sare, două de zahăr, la un borcan de 3 litri este perfect, într-adevăr foarte frumos și foarte gustos. Așa, apa mea se fierbe. Eu o torn peste borcanel și clar că închid borcanelul. Eu trebuie să fac acest live, că într-adevăr este o rețetă care multă lume o iubește, foarte mult, mai ales iarna, când noi avem o sărbătoare, noi înșurăm masa noastră, fiindcă fiecare gospodin îți face o gură de mâncare, mă rog, când vine sărbătoare, când vine mama, tata, și aranjăm frumos masa și clar că punem murăturile noastre frumoase, diferite culori, deci este perfectă. Așa, eu voi face pe curând și castraveți marinat și dovleci cu morcov marinați, dar nu am avut timp. Pentru cine a intrat acum, live-ul rămâne aici, apoi trebuie pe canalul meu de YouTube, dar am toată rețeta, dragile mele prieteni, pas cu pas înainte de asta am filmat-o, cam să vă arăt și vouă. Așa, clar că au fost multe întrebări, că suntem 700 deja, văd. Încă o dată mai repet ce trebuie pentru această minunată rețetă, roșii. Tu alegi roșii de care tu dorești. Frunză de dafină, usturoi, ceapă, morcov, țelină, pătrunjel, marar, umbreluțe de marar, cimbru, sare, zahăr și oțet și atât. Deci primește minunat o conservă pentru iarnă perfectă, frumoasă ca tine. Hai, hai! Salut Tania Grădinaru din Republica Moldova, dragile mele prieteni, salut din România. Mă salutați din ce țară mă vizionați, știți că eu vin întotdeauna cu un sfat bun pentru orice persoană, pentru orice gospodină, pentru multe gospodine, dacă sincere, tinerele care încă nu au posibilitate să facă multe murături sau dacă nu știe, da? Dar crede-mă că toate rețetele care eu le fac, vă arăt, primesc 100% foarte bune, foarte interesante, foarte gustoase, cu siguranță. Vei spune mulțumesc, pentru că știu multe persoane au făcut după rețeta mea și au zis, Dana, mulțumesc, într-adevăr, sunt foarte bun. Și eu mă bucur că am venit cu un sfat foarte bun și v-am ajutat și pe voi. Așa, ia uitați-vă și am eu aici. Ia uitați-vă. Așa, ardei, pentru cine a intrat acum, ardei marinați la borcan. Uitați-vă cât de bine îi arată, dar sunt foarte gustoși, deci sunt ardei noștri preferați. Așa, deci... Ne-am înțeles, da? Apa mea s-a fiert, mă iertați, și eu închid borcanul vostru aici cu voi, de-aia și a rămas puțin live-ul mai lung, ca să vă arăt cum închid eu borcanelul meu. O să mă întreb, Zidana, dar spate cu capacii, așa,
Da, se poate. Dacă borcanul are capac care se învârte cu siguranță, dar noi avem mașinuța noastră fermecată de ani de zile, care nu închide toate capacele la borcane, absolut și compoturi și dulceațuri, absolut. Dacă tu ai așa capace, merge, crede-mă, nu trebuie să-i pui la baie Maria, nu trebuie absolut nimic. Odată, dacă ele sunt foarte coapte, o singură dată le opărești, sucul nu se aruncă nici într-un caz, fiindcă el este foarte gustos, el este sucul de la morcov, de la roșie, îl fierbi încă o dată și închizi borcanul tău. Adaugi sare, zahăr, ce trebuie și închizi borcanelul tău. Hai să vă arăt cum închid eu borcanelul meu cu mașinuța mea, apa deja mi-a fiert, așa. Deci eu am pus sare, eu am pus zahăr, eu am pus oțet așa cu voi, eu am pus absolut tot, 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 tot. Dacă clar că ai un ingredient, că poate fi piper negru, bobit sau alte ingrediente care ți-ți plac foarte tare, clar că tu le adaugi. Asta depinde de gustul tău. Așa, eu mi-aduc apșoara mea ca să-mi închid borcanelul. Așa, la mine este foarte fierbinte. Așa, am așteptat cu voi. O turn apa mea a fiert și eu închid borcanelul meu, așa. Umplu până în ochi, la noi se numește până în ochi. Așa. Deci credeți-mă că este minunată. Clar că am știința mea fermecat ca întotdeauna. Așa, hai să mai distribuim like-ul meu, apoi treci pe canalul meu de YouTube. Dar această rețetă a făcut-o pas cu pas. Pas cu pas, absolut tot video, dacă tu nu ai înțeles ceva sau dacă ai dat o întrebare și eu nu ți-am răspuns, n-am putut să-ți răspund, atunci o găsești răspunsul în video care găsești aceste minunate roșii marinate diferite culori. Așa, atât. Uitați, via este gata. Perfect, arată foarte bine. Arată minunat. Poftă bună, dragile mele prieteni, vă salut cu mult, mult, mult drag. Îmi distribui live-ul, te rog, să ajung la toată lumea. Toate gospodinile știi cum se fac aceste minunate roșii. Într-adevăr, sunt foarte frumoase. Eu am făcut și numai galbeni, pentru cine nu a văzut, da? Vă salut, vă iubesc! Live-ul rămâne aici, apoi îl trebuie pe canalul meu de YouTube. V-am pupat, dragii mele! Vă transmit multă, multă iubire! Multă nu mi-arăt fața, că eu sunt bucătărie și nu chiar sunt frumoasă, cu basmaua și cu pestel ca în cap, dar totuși eu vă iubesc, mă iertați? Totuși eu vă iubesc și vă salut mult, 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 mult! Cu voi a fost prietena voastră, Zidana. Bună tuturor! Bună și vouă! Noapte bună și o seară cât mai liniștită!